Integritatea să fie caracteristica acestui lucru. Toți care veți pe farmecul Universului, așa că în această seară vă invităm să ascultați muzică de calitate. Sigur că toți vom oferi iubire de căciune. Șansă, e șansa ta de a-ți găsi un scop. Suntem onorați că Dumnezeu ne-a ales copiii ai Săi. Fără ambiție, poți trăi o viață faină, dar cu ambiție, poți trăi o viață extraordinară. Răbdarea este cheia ce deschide cele mai interesante uși ale succesului. Amicus, hai să fim prieteni. Bine ați venit la Timișoara! Ne bucurăm foarte mult că traseul vostru a fost reconfigurat astfel încât în această seară suntem toți împreună aici. Vreau să vă mărturisesc că prima dată când am intrat în această sală, simțeam că lipsește ceva. Chiar dacă noi am încercat să înfrumusețăm cu toate creațiile voastre minunate, sala parcă nu era completă. Acum, când mă uit la voi și mă văd pe toți obosiți și frânți de cale lungă, dar zâmbitori în același timp că v-ați întâlnit cu cei dragi, îmi dau seama ce lipseam. Voi, fiecare dintre voi, dați farmec acestui loc și culoarea acestui eveniment și mă bucur că ne-am strâns într-un număr atât de frumos. Sper să putem petrece un timp de calitate împreună, dar în același timp să nu uităm scopul pentru care ne aflăm astăzi aici. Scopul acestui eveniment, și anume acela de a ne reconfigura traseul, de a ne regăsi pe noi înșine și de a le da un nou sens drumului nostru. Sincer, mi se pare că am vorbit destul de mult deja, chiar dacă paradoxal am vorbit puțin. Aș dori să vă las în continuare pe voi să vorbiți pe mai departe de creațiile voastre proprii și să nu uităm că creația are cuvântul. Vă invit să ne ridicăm